Salutare, salutare! Ce faceți, frumoși mei lei? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna august. Etalare care o facem așa cum o făceam înainte, cu cărți scoase doar din seturile de cărți de oracol, așa că hai să vedem cam ce mai au de transmis aceste minunate cărți pentru voi, ca mesaje în plus, care vă pot fi de folos sau nu, depinde dacă rezonați sau nu cu ele. Hai să vedem. Primul mesaj. Intuiție, empatie, interesant, și primii pași. La capătul cărților avem un da, un mare si, așa, ca Cristiano Ronaldo pentru voi. Ok. Pare că este un soi de confirmare, un soi de răspuns pozitiv pentru niște întrebări pe care le aveți în interiorul vostru sau întrebări la care nu aveți deocamdată răspuns sau, hai să spunem așa, confirmarea unor răspunsuri intuitive în interiorul vostru, dar din cauza unui exces de sensibilitate pe care o aveți în această perioadă, e posibil să nu fiți siguri că ceea ce intuiți este ceea ce poate fi bun pentru voi. Aici ca și cum vi se dă confirmarea că ceea ce voi simțiți, chiar dacă sunteți sensibili și vulnerabili și cumva e ceva foarte emoțional sau foarte apropiat sau foarte sensibil din punct de vedere emoțional. Este cumva o decizie sensibilă pe care trebuie să o luați și nu este ușor să te convingi că ceea ce îți spune intuiția ta, sufletul tău, este ceea ce cu adevărat ar trebui să faci. Și aici ca și cum e confirmat, da, dragă leu, ceea ce tu simți și intuiești este ceea ce e bun și sănătos pentru tine și aici ca și cum pune-te în mișcare, fă primii pași. Nu știu la ce se referă, poate fi o situație destul de complicată din punct de vedere emoțional. Pentru unii dintre voi am văzut ce am văzut în luna august pentru lei, la ambele etalări aș spune, așa că probabil este o decizie greu de luat pentru că e o chestie sufletească aici și de-aia deocamdată vă văd foarte nehotărâți. Dar mesajele în plus pentru voi sunt, da, fă primii pași, ceea ce tu simți, ceea ce tu intuiești este bun pentru tine sau este corect să faci așa cum tu simți. Hai să vedem alte mesaje, că poate mai găsim și alte răspunsuri. Avem asul de cupe. Mesajul asului de cupe este extraordinar. Spune așa, simți asta în inima ta? Adică ce simți tu? Ce-ți spune inima ta, dragă leu? Și aici zice, ăsta este potențial. Adică este de bine. Oricare as pe care îl vedem ieșind în cărțile de tarot înseamnă un nou început. Înseamnă un nou drum. Asul de cupe este un nou drum din punct de vedere emoțional. Poate fi o reconstrucție emoțională, adică decizia pe care tu trebuie să... Nu trebuie. Soluția pe care tu simți că este soluția pentru tine, cea mai bună soluție pentru tine, asul de cupe ne arată că vei putea să o iei de la capăt. Dacă este o decizie de suflet aici, da? Dacă e vorba de o decizie de suflet, adică nu știu, ori pentru că trebuie să te sparți. Acum mă leg de ce am văzut la etalarea leului în celelalte două materiale pe care le-am făcut.
Dacă trebuie să te desparți sau trebuie să începi o relație de iubire, aici, intuitiv, tu știi că persoana asta este cea pe care trebuie să o lași, pentru că nu se mai poate, sau că este persoana cu care trebuie să începi o relație pentru că îți demonstrează că este o persoană așa pe sufletul tău cumva. Ce avem aici? 3 de bâte. Arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. Arată-te ca și cum spune din suflet ceea ce simți. Comunică ceea ce porți în inima ta, fie că e vorba despre o nouă relație. Spune celuilalt ceea ce te atrage, ceea ce îți place la el și așa mai departe. Dacă trebuie să te desparți, spune celuilalt ce simți, ce te face să simți această despărțire. Într-un fel sau altul vei fi răsplătit. 3 de bâte este cartea viitorului, este cartea vizionarului, este cartea celui care are niște, hai să spunem așa, o viziune a viitorului lui. Eu mai spun câteodată, când apare 3 de bâte, este privirea întregului tablou al vieții mele, al relației mele, dacă aici vorbim despre o relație, da? Privește în amploare sau amplu, da? Deschideți viziunea să vezi întregul tablou al acestei povești, fie ea care e, că e de despărțire, că e de început de relație. Încearcă să vezi întregul tablou. Dar aici spune, arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. Cu cât mai mult te deschizi din punct de vedere emoțional și spui ceea ce simți, că e durere, că e plăcere, cu atât probabil că vei primi o răsplată. Avem 9 de spade. Toți ne lăsăm un pic duși de griji uneori. Da, 9 de spade este cartea îngrijorării, este cartea bătăilor de cap, este cartea care ne arată o anxietate prin care trecem, nopți nedormite, gânduri invazive, exagerare mentală poate fi, da, facem de țânțar armăsar, ca și cum aici, pentru că această carte s-a așezat sub acest mesaj cu primii pași, ca și cum mă ia anxietatea numai că mă gândesc să o iau de la capăt în altă relație sau să o iau de la capăt în viața mea, să încep ceva nou în viața mea, îmi intră foarte multă anxietate. Toți ne lăsăm duși, e normal, este o senzație total normală, nu neapărat că nu putem să o etichetăm ca fiind sănătoasă sau nu, este normal să cădem câteodată, da? Această persoană pare că stă în patul ei cu ochii deschiși și nu vede decât partea goală a paharului. Și este normal când trecem printr-o situație complicată, este normal să simțim asta. Dă-ți voie să zaci o zi, 2 în pat. Dă-ți voie, niciun fel de problemă. Încet, încet, poate vei reuși să vezi orizonturi noi, da? 3 de bâte, să-ți schimbi viziunea despre situația în care te afli și să ai puterea să faci primii pași către un nou început. Dar insist aici, ascultă-ți intuiția, pentru că ceea ce îți spune intuiția ta, dar vreau să fac o paranteză aici. Dacă intuiția ta îți spune că totul este oribil în viața ta și că nu vei reuși să ieși ușor din situația în care te afli și doar stai în pat, în depresie, zăcând și nu faci primii pași, să schimbi ceva, cât de puțin, nu știu dacă o să funcționeze această ascultare a intuiției. Încearcă să fii mai empatic cu tine. Ce înseamnă să fiu empatic cu mine? Să mă ascult, să mă oblojesc singură, să mă mângâi și să zic, ok, e oribilă situația prin care treci, dar vei reuși. Tu și eu vom reuși, adică eu cu mine voi reuși. Nu o să fie ușor, dar vom reuși. Vorbește cu tine ca și cum ar fi 2 persoane în interiorul tău.
Ce ai spune unui prieten de-al tău, unei prietene de ale tale, dacă ar trece prin ceea ce treci tu acum? Cum i-ai vorbi acelei persoane? Vorbește-ți la fel și ție. Simt așa o apăsare foarte tare, nu știu ce se întâmplă în viața unora dintre voi. Bine, am văzut în celelalte taluri, dar nu vreau să rămân acolo cu energia. La capătul cărților avem regele de cupe. Întotdeauna spune acest mesaj, calmează-te înainte de a da un răspuns. Înainte de a spune da, dacă e cazul ca tu să spui da unei persoane, unei situații, unui job nou, habar n-am. Încearcă să îți menții calmul, nu o face din anxietate. Dacă situația prin care treci este foarte complicată, adică nu ai un job, nu știu, ai rămas și fără partener de viață și fără job și fără bani și fără prieteni, habar n-am, totul este un dezastru în viața ta și ești într-o situație în care trebuie să spui da oricărui tip de job, aia este, aici ne spune, calmează-te întotdeauna înainte de a da un răspuns, da. Dar probabil acest mesaj, în acest context, dacă e un mare dezastru în viața unora dintre voi, acceptă jobul ăla dacă ai nevoie de el. Mai puțin sunt de acord cu a accepta o nouă persoană în viața ta dacă doar ce ai terminat o relație. Știu că există în românește foarte multe proverbe de genul ăsta, cui pe cui se scoate sau nu știu, habar n-am, da? Nu știu dacă tocmai este indicat când suntem în stare de asta semidepresivă și totul este în mintea noastră un mare dezastru prin care trecem, nu cred că poate fi de ajutor un asemenea proverb de cui pe cui se scoate. Dacă doar ce ai terminat o relație, nu te-aș sfătui să intri într-o altă relație de asta tampon sau cum se numește, ca să ce? Pentru că ești foarte vulnerabil în această perioadă. Insist, pare că ești foarte vulnerabil din punct de vedere emoțional și poți ajunge să îți faci vise cu o nouă persoană care poate apărea în viața ta în această perioadă și să ajungi tot la să-ți o iei tu singur. Cumva, nu știu, dacă sunteți în această situație, nu știu, faceți ce vreți cu aceste mesaje, dar asta simt să vă transmit. Hai să vedem îngerii iubirii ce au de spus în această combinație de cărți care au ieșit deja. Poate mai găsim și alte sfaturi pentru voi. Încredere. Încredere. Sigur este ea, această persoană. Și flirt. Ok. La capătul cărților avem sare și piper. Am mai ieșit ceva din combinația asta, nu mai știu dacă la Gemeni sau la Rac. Nu știu dacă cei care aveți o relație aveți de a face cu un Rac sau cu un Geamăn. Avem regele de cupe aici. Rac, Scorpion, Pești, poate fi pentru alții dintre voi. Acum, această situație are nevoie de încredere. Încredere sau credință. În această situație e nevoie ca fiecare dintre cei doi parteneri să creadă în celălalt, să creadă în relație, să creadă în... Depinde ce s-a întâmplat, eu nu pot să spun mai multe. Mesajul cu sigur este ea, această persoană, poate avea de văzut cu persoana asta, este persoana potrivită pentru tine. De multe ori refuzăm să credem că partenerul pe care îl avem este cel de la care vom avea foarte mult de învățat. Și asta este valabil pentru oricine, indiferent cât de rău ți este în relație sau cât de bine ți este în relație.
Doar în relație învățăm cel mai bine, dragii mei, și nu vorbesc doar din cărțile de psihologie sau din toate articolele pe care le-am citit, ci și din propria mea experiență de 25 de ani de căsnicie. Partenerul nostru va scoate întotdeauna ce e mai bun și ce e mai rău din noi și noi facem același lucru cu el. Suntem extrem de potriviți, chiar dacă suntem într-o relație toxică, pentru a învăța ceea ce avem nevoie să învățăm în această viață, din punct de vedere al relaționării, da? Poate că ceea ce lipsește sau este prea mult, pentru că aici s-a așezat această carte cu flirtul, s-a așezat sub noule de spade, care este o exagerare, poate că ceea ce a fost prea mult a fost ori lipsa flirtului între voi doi, dar flirt nu mă refer la flirtul de început de relație în care cu toți încercăm să fim cei mai sexy și cei mai cuceritori și cei mai apetisanți și cei mai romantici și nu. Mă refer la flirtul dintre două persoane căsătorite, flirtul funcționează altfel, cel puțin, din punctul meu de vedere. Flirtul este acea joacă între cei doi parteneri care mai în glumă, mai în serios, îți spun niște chestii sexy care tu ar trebui să le captezi sau cu siguranță le vei capta și vei intra în joc. Flirtul este un joc de cuvinte pe care le putem folosi în felul nostru în relația noastră, pentru că de-aia ne cunoaștem, se presupune că ne cunoaștem partenerul pe care l-am ales. Da? Sarea și piperul pe care le avem la capătul cărților ne indică același lucru. Ori nu a mai existat în ultima perioadă sau în ultimii ani, nu știu, acest flirt, această joacă și pur și simplu relația a mers așa pe încredere, da? Nu știu, a mers din inerția lucrurilor și evenimentelor care vin în viața noastră. Nu aș spune aici că este vorba, nu mi-arată cărțile că aici vorba despre situația pe care o văzusem în celelalte etalări. Adică nu mi-arată faptul că aici e vorba despre o nouă relație pentru unii dintre voi sau că este vorba despre o despărțire pentru cei care aveți o relație. Aș spune că doar pentru cei care aveți o relație, atenție, da? Aș spune că situația în care vă aflați, indiferent care este ea, că e vorba despre a încerca să vă împăcați, să discutați despre viitorul vostru, indiferent că există lucruri care, bineînțeles, vă preocupă în relația voastră sau în legătură cu partenerul, sau vă preocupă faptul că lipsește această sare și piper și joacă dintre voi doi, este doar o chestiune de comunicare. Ce facem, da? Comunicare. Avem aici empatie. Ce înseamnă empatie? Că doar nu vin să pun mâna pe inima ta și să te simt și să-mi dau seama cam ce simți tu și ce nevoie ai tu emoționale și așa mai departe. Nu, frate. Ne apucăm și discutăm. 3 de bâte. Bâtele înseamnă conversații. Asul de cupe, discuție din inimă. Da? Asta spune aici. Ceea ce simți, spune. Arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. Hai să ne arătăm, oameni buni. Măi, omule de lângă mine, uite, eu simt aia, vreau să facem ceva, simt nevoia să se întâmple ceva între noi doi, da? Primii pași, hai să vedem ce facem, pentru că grijile mele sau preocupările mele în relația noastră sunt astea, da? În funcție de ceea ce eu simt. Sigur este ea, adică persoana de lângă tine, este persoana potrivită pentru tine. Du-te și vorbește cu omul de lângă tine și spune-i tot ceea ce simți și îndeamnă-l cumva, da? Îndeamnă-l cumva să facă același lucru, pentru că doar așa rezolvăm problemele pe care le avem dacă ele există. Aici avem un da, spune da acestei situații.
Încearcă să fii foarte calmă, da? Încearcă să fii foarte, hai să spunem, cu acea energie împăciuitoare în care să se vadă că intenția ta este de a rezolva ceea ce te îngrijorează, da? Sau de a rezolva împreună ceea ce vă îngrijorează pe fiecare dintre voi. Creați contextul de încredere, îmi vine să spun aici, cu acest mesaj de încredere. Atenție dacă aveți de-a face cu o persoană sau, nu știu, dacă voi aveți vreodată această energie gen iau cumva așa cu hi-hi-ha-ha și trecem peste conversație, adică nu ducem conversația până la final, o dăm în vrăjală, dar vrăjală din aia de glume, știi? Stăm, o dăm înspre glumă, facem haz de necaz. Nu, într-o relație cea mai mare greșeală este să se simtă că se face haz de necaz. Când avem un necaz, nu putem să facem haz de el. Din punctul meu de vedere, e cea mai mare greșeală pe care o putem face ca partener de viață. Pentru că celălalt se va simți ignorat, va simți că ceea ce el simte este neinteresant sau neadevărat și se ajunge la mult mai multe lucruri. Încercați să creați contextul de încredere cât de mare puteți, cât de mult puteți, ca această situație să se discute și, adică preocupările pe care le aveți să se discute și să vedeți cum faceți să aduceți din nou între voi joaca. Nu pot să spun altceva. Pentru cei singuri, dragii mei, voi cei singuri aici cu asul ăsta de cupe, cu 3 de bâte, cu această sensibilitate emoțională, cu intuiția, cu faptul că aveți de dat un răspuns, poate să-mi arate anumite, hai să spunem așa, indicii că sunteți la început de tatonare cu o persoană. Sunteți nu știu, în acest joc de cucerire, flirt. Poate că unii dintre voi nu prea sunteți convinși în totalitate sau nu sunteți siguri dacă asta este persoana potrivită pentru voi. Ce mi-arată aici este că da, dar totuși încercați să nu grăbiți absolut nimic. Cu regele de cupe acolo, cum ne spune, calmează-te înainte să dai orice răspuns. Încercați, da, lăsați-vă, faceți primii pași, încercați să vă apropiați cât mai mult și lăsați-l pe celălalt să se apropie, să vă povestească, să vă spună ce planuri de viitor are, ce își dorește din punct de vedere emoțional. Toate lucrurile astea sunt primii pași cei mai importanți pe care putem să-i facem la începutul unei relații. Ceea ce vă îngrijorează aici poate că este o chestie, hai să spunem așa, cu care ar trebui să nu vă bateți capul foarte tare și inclusiv dacă e ceva ce voi intuiți sau, nu știu, simțiți în legătură cu această persoană nouă, vorbiți despre ceea ce vă îngrijorează sau vă preocupă pe voi sau, nu știu, vorbiți. Cea mai importantă perioadă în care nu avem practic nimic de pierdut este perioada de început. Și noi, oamenii, suntem un pic așa tururu la cap, că noi când cunoaștem pe cineva încercăm să fim cei mai buni, cei mai perfecti, cei mai bla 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 și de foarte multe ori nu vorbim despre ceea ce, bă frate, eu sunt o persoană repezită, eu sunt o persoană, nu știu, așa, ce megușă și încăpușă, adică cu ce mă face mai puțin femeie ca eu dacă mă duc la o întâlnire cu un bărbat să nu-i spun, bă, eu sunt așa, adică, bine, nu cu bă, da, vreau să zic, da? Eu sunt foarte așa.
Nu știu ce să zic, îți plac sau nu-ți plac femeile de genul ăsta, pentru că eu nu o să fac niciun fel de, nu o să-mi bat capul să mă schimb în felul ăsta, pentru că practic nu voi mai fi eu. Și atunci eu n-am nimic de pierdut. Omul ăla poate să-mi spună, îmi place la nebunie că ești așa, pentru că pari foarte sinceră și autentică, sau nu-mi plac femeile ca tine și atunci ne strângem mâna, la revedere, niciun fel de problemă. De-aia spun că noi facem exact invers în momentul în care cunoaștem pe cineva. Dar bine, acum că există anumite chichițe și cu așa sunt eu. Dacă sunt o dobitoacă și mă duc la o întâlnire, da, sunt o tipica piții-poancă care mă duc la întâlnire și zic cu cingo în gură, dragă, să știi că pe mine trebuie să mă duc și la Dubai neapărat. Tu trebuie să-mi dai mie poșetuțe și parfumuțe și bănuți în fiecare lună, că eu dacă nu te primesc în patul meu. Atunci, dragi bărbați, dați-le câte un șut în cur la piețe poancele astea, că n-aveți. Deci, hai să vedem cine sunt eu ca să mă duc la o întâlnire să spun așa sunt eu, sau cum sunt alți bărbați care se duc la întâlnire și spun eu sunt cel mai macho alfa și mie nu-mi face aia, șut în cur, direct. Deci fiecare dintre noi trebuie să știm ce calități avem, ce avem de oferit, ca să putem să avem puterea să zicem eu sunt așa și nu mă voi schimba. În fine, e mult mai mult de spus, dar na, hai să trecem mai departe, că nu facem aici terapie, că nu suntem psihologi. Ce avem aici? Monezile, noroc și bani. Poate noroc la bani, Doamne ajută, în cazul în care aveți nevoie de acest mesaj. Avem, wow, foarte tare se repetă aceste cărți, insist, ori la Gemini, ori la Rac, am văzut aceste mesaje. Avem rechinii care vorbesc despre putere și supraviețuire, deci vei putea trece peste acest obstacol, indiferent cât de urât ți se pare acum, vei reuși să ieși la suprafață, vei supraviețui. Pare că avem un mesaj aici, cum am zis, de noroc la bani sau noroc din punct de vedere financiar, deci ceva probabil că se va schimba în situația asta financiară. Și avem pisica care vorbește despre gelozie și bârfă. Atenție la cei care știți că sunteți înconjurați de persoane ochioase pe voi. Gelozia ce înseamnă? Acel soi de invidie. Cei care vă bârfesc, faceți pași de acolo, nu mai stați să vă bateți capul cu persoane invidioase în viața voastră, scoateți-le cât de repede puteți. Dar aici vorbim despre gelozie, poate să fie vorba despre gelozie sau despre bârfe, despre care să te facă să devii geloasă ca persoană. Dacă ai aplecat urechile la a venit cu tăreasca să-ți spună sau cu tărescu să-ți spună că partenerul tău a făcut bla bla bla, e doar o bârfă din această poziție de invidie. Mare grijă pe cine asculți și ce ți se spune. Intuiția e prima carte. Tu știi cu cine ai de-a face, știi cine este partenerul tău de viață, știi de ce ți-ai ales acel partener, știi dacă îl duce capul să... nu că îl duce capul, dacă ar fi în stare să-ți facă ceea ce ți se spune aici ca bârfă. Tu știi sau ar trebui să știi cu cine Dumnezeu te culci în pat. Da? Este, hai să spunem așa, cea mai mare greșeală să punem botul la ce spun bârfitorii, neținând cont de persoana cu care chipurile sau persoana pe care am cunoscut-o, atenție, pentru că sunt foarte multe persoane care, din nou, la începutul unei relații, încep să se intereseze și în stânga și în dreapta, băi, cine e ăsta, cine e asta, ce-am învârtit. Du-te, frate, întreabă-l pe el, întreabă pe ea. Nu te duce să cauți bârfă, să vezi, ca să știi tu, las că știu eu cu cine am de-a face. Nu, frate, nu. Pui mâna și vorbești cu respectiva persoană.
Sunt mulți care, nu, că a avut mulți bărbați înaintea mea, nu, că și alte femei la fel, nu, că eu am auzit că nu știu ce a făcut în trecut. Ce treabă are trecutul acelei persoane? Ce treabă au, dragi bărbați, alți bărbați cu care s-a băgat femeia asta în pat? Ne destupăm și noi un pic că suntem în secolul 21? Da? Ce facem? În ce secol o să meargă, din punct de vedere al nivelului gândirii românești, ideea că femeia, dacă a avut mai mult de, nu, dacă a avut un partener înaintea ta, e o mare curvă. Când se va schimba chipul ăsta la bărbații din România? Lăsați bârfele și puneți mâna și intrați în relații într-un mod autentic. Căutați autenticitatea din acea persoană, dacă există, dacă nu, șut în cur, cum am zis. La capătul cărților avem ancora, nu mi-e așa cuvântul. Stabilitate și siguranță avem aici, în această carte. Îți vei recupera stabilitatea, te vei pune pe picioare, vă veți pune pe picioare în cazul în care vorbim aici despre parteneri de viață, indiferent că e vorba despre ieșirea din relație, vei supraviețui, stai liniștită, tu, dragă om ca persoană, da? Dragă leu, nu-ți mai bate capul și nu mai sta în acea energie de angoasă pentru că nu îți face bine. Și mai mult decât atât, nu uita să nu pui botul la nicio bârfă. Încearcă doar să te ridici și să lupți. Putere de supraviețuire. Fii un rechin. Atenție pentru unii dintre voi, eu nu știu dacă aici s-a băgat cineva, pentru unii dintre voi poate s-a băgat cineva în relația voastră, dacă vorbim despre o relație. Pentru unii dintre voi, nu e pentru toată lumea care are relații, da? Din această zodie. De ce? Pentru că aici avem gelozie, adică invidia aia, da? Poate fi cineva apropiat care s-a băgat în relația voastră, cineva care vă cunoștea și era gelos sau geloasă pe ceea ce voi aveați și încă să mai existe în viața voastră acele persoane și voi să nu fi conștientizat că acele persoane au aceste sentimente de invidie și că au făcut premeditat. S-au băgat în relația voastră premeditat. Da? Scăpați de aceste persoane. Hai să vedem ultimele mesaje. Wow! Să nu-ți fie frică să cânti, îți spune aici. Adică nu-ți fie frică să vorbești despre ceea ce simți, despre ceea ce îți spune inima ta. Omoară-ți toți dragonii din capul tău. Aici e ca și cum omoară-ți aceste anxietăți, această semidepresie, dacă se poate spune, omoară-ți gândurile prăpăstioase care te trag în jos și care te țin țintuită la pat. Vei reuși să ieși la suprafață, ai nevoie doar de puțin curaj să zici eu pot. Avem în această fotografie, mie îmi place la nebunie cartea asta, avem această fetișcană care pare foarte tânără, da? Care inclusiv are un picior de ăsta bionic sau de lemn sau de ce nu contează, da? E un picior care nu e al ei, e un picior artificial. Are o sabie în mână și se duce cumva, acest castel poate să reprezinte casa ei. Casa ei care a fost invadată de ce? De răufăcători. Cine sunt răufăcătorii? Pot fi gândurile noastre, pot fi... Dragonii sunt animale de poveste, da? Mitologice.
Pot fi poveștile care ni le-au băgat în cap acele bârfe sau acei bârfitori. Pot fi fricile noastre, dragonii, sunt animale care ne sperie, bineînțeles. Dar casa asta este a noastră, adică mintea noastră este casa noastră. Când găsim în noi puterea să luptăm împotriva gândurilor noastre și să zicem, eu pot, voi ieși, chiar dacă acum șchiopătez, voi ieși din situația asta, atunci vom prinde acea forță interioară cu adevărat, acea forță de luptător. Și voi sunteți luptători, dragii mei. Încercați să vă dați voie, ca și cum dați voie să te pui la probă ca să-ți demonstrezi ție că vei putea să depășești această situație sau perioadă. Și avem justiția se apropie. Ai ca și cum mai e puțin și se va rezolva situația. Ești pe cale să termini sau ești pe cale să ieși din această situație sau să rezolvi această situație. Justiția vine întotdeauna cu adevăr, cu dreptate, cu acceptare, poate însemna divorț sau separare, dar poate însemna și acea autenticitate pe care o avem cu toții în interiorul nostru. Cu cât sunt mai sincer, atât cu mine, cât și cu celălalt, cu atât mai mult voi fi răsplătit în această viață, nu? Cum zice și Treiul de Bute. Am un mesaj care mi se învârte în cap, care spune așa: du-te și caută în dulapul din casa ta, tu știi în ce dulap, dacă nu știi încă, du-te și caută în toate dulapurile, fie el șifonier, fie el dulapul de la bucătărie sau din cămară dacă ai un dulap. Pentru că justiția poate vorbi și despre dovezi. În cazul în care ai nevoie de dovezi în legătură cu ceva anume, poate le vei găsi într-un dulap. Nu pentru că ar exista acolo o hârtiuță cu dovezi, dar nu știi niciodată ce poți găsi. Nu am răspunsul, da? E un mesaj care mi s-a învârtit în cap și consider că trebuie spus. Du-te în dulapuri și caută, pentru că ceva probabil vei descoperi. Ceva ce te poate ajuta, bineînțeles, să rezolvi această situație. Poate vei găsi un număr de telefon, habar n-am. Vei găsi ce știu eu, bine că acum nu mai e cu bilețele și cu scrisorele și cu altele ca pe vremuri, dar nu știu, o bluză care ți-a rămas cu un parfum imprimat în ea și care dacă o miroși îți amintește de nu știu ce prieten care, habar n-am, dau un exemplu tâmpit ca să mă înțelegeți, că nu prea mai găsim scrisori acum în dulapuri. La capătul cărților avem soarele, spune așa: pictează-ți soarele din nou pe cerul tău, adică fii din nou optimist, fii din nou încrezător, fii din nou sigur că pe tine că vei reuși să rezolvi această situație. Stă doar în mâinile tale, doar noi avem, această persoană își pictează singură soarele pe un perete închis la culoare, da? Suntem singurii care putem să aducem din nou lumină în viața noastră atunci când ne hotărâm să aducem lumină în viața noastră sau atunci când conștientizăm. Dacă vedem întregul tablou al situației, al poveștii, atunci facem clicuri peste clicuri și putem să prindem din nou, nu știu, curaj și putere, da? Foarte profundă această etalare, dragii mei, nu știu ce să zic, mai mult de atât nu am ce să vă spun. Sper să vă ajute. Dacă are de văzut cu celelalte etalări pe care le-am văzut în luna august pentru voi, nu mai am altceva, mă opresc aici. Mi se pare o etalare pozitivă, chiar dacă poate unele mesaje sunt destul de, hai să le numim, complicate.
Vă pupăcesc și ne vedem și bineînțeles că vă aștept la comentarii și na, ne vedem. Ciao!